I just want attention. Unde e Joseph? La măta. La frece Mamă, cojească. Mamă, ce pești, mamă, de-aia poași că te mai și gura, mă. Am 60. Da-te, Murache! Hai, cu... Știa să dă. A, dă-te, bă, măta de joc. Câinii, bă! Ce nu știi, mai prea prost. Ia un distrus, mă, săracul, mă, n-ai ce să-i faci, mă, mâncați-aș gura ta, mă. Cugetă, măi, cugetă de prost, mă. Mutați-o din nou pe Meli, că nu îi merge Discord. Malis o cheamă cu aia, Malis. Meli. Nu știm ăsta cu numele cu asta. Da. Da, posibil cu... M-au rupt. Murac, dacă vedeai că mă bat, de ce nu te-ai bătut și tu cu mine? Nu, că atunci veneam. A, e atunci, scuze. E bună smântâna aia de țară e bună, dar e grasă rău. Ce văd ce frumoasă are tipa? Păi, săraca Malis n-a vorbit deloc. Dar m-am plictisit cu aia, n-am acționat deloc, eram pe ăla, mă. Nu știu ce pula mea tot face cu aia. Ține-mă minte, te rog. Uite, bă, ce joc e ăsta, bă, stai o oră, intri din pula după oră, m-am plictisit în pula mea. Mid, are cap. Bravo, mă, bravo. Plictisitor rău de tot, te plictisesc. Distrugi de aia de tryharder de aia în pula mea. Bă, con! Mamă. Așa da, altceva. Dă-și mă pula Murac. Vrei să dau? Dă-și-mă dărpul Murac. Dă-și-mă Vrei să dărpul. mai dau, bă, mâncați. Am un mid, mă ajuți? Te rog că sunt low. Ajutați-o să vă pip. Te-am ajutat. Hai, băgați-vă peste el, mă. Malis? Nu te întoarce, bă. A aruncat spate site. Vreți ca careva? M-am apucat un pic de cantar așa, păi. Ne mai jucăm, mai vorbim, ne mai alea, mai trece boala asta de noi. Ai luat terafiu? Era Fiu, bă, băiat. pută-te în gură de prost. E bun pe turețele loc, păi, bunici. Banca și care. Nu uite-l pe ăla pe unde e, mâncați și pula ta. I-a căzut iar fata asta. Apsu, nu? Care? Mor banca? Apsu, mă, apsu. Dacă jucăm așa, după vomităm. Îi bate, Murak, de să se Murak, pisă Murak, pe Murak, ei. Murak, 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 bomba, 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 bomba. Bomba, Uite la bomba! Aoleu. Hai, Murak, e pe B împreună. E bine, mă. Haide, bă. Da, mișcați-vă, bă! Du-te că ești prea prost să moară, mă. Hai, Murache! Galben, Galben, du-te cu ei, Galben. N-am ce să mă duc, mă, frate, mă blochează, mă cu spawn. A, mă, Galben, mă, că m-a văzut în pula mea. Bă, zici că este idios, mă. Mort backside. Normal că rămâne acolo cu aia dacă tu... E în stânga. Cum intri în palat în stânga? Dar ți-a pățit mai ales calculatorul tău? Ce dracu se întâmplă cu calculatorul tău? Nu merg ramii. Am 4 plăcuțe de rami și nu merg. Deci Îi scoți tu, dar te bagi tu acolo, te crăcănezi pe acolo și ți bagi tu, ți scoți? Oh! Jungle, hai, digă. Ups, scuze, n-am vrut. Să atac pe mai. Da. Dar n-am vrut, boss. Nici viață. Da, și nu. F. Bravo, merge. M-am plictisit rău, vreau să mă joc altceva cu aia. Hai să batem mai repede. Hai la beva să dă așa, să terminăm. M-am plictisit rău de jocul ăsta. Hai, Iosif, blocate în... N-am ce fac. Surf. Da, market, amândoi. Shogun. Unul scurt. Plus, mă, 2. Unul nu s-a gândit să sară pe geamul ăla. S-au gândit-o să intre pe ușă, futu-ți morții, mă, tinguri. Dacă mă ceam bucătărie, am știu că sară la cu pula mie. Că mor dacă te vin. Un remi online, merge un remi de la Cababili. Hai mă, dați-o la băia să-i batem de în pula mea să terminăm remi. Hai, Așa poate și și mă să agresiv. Yo.
Mi-am despre Intrați să-l ramă. ajutați pe ăla. Hai Godzilla, bate-te cu ei Godzilla. Dăm 3 oameni pe mine, mă bătut. Godzilla. Moară familia mea, eu. Sters. Bă, Iosif, Iosif! Iosif, e în spatele tău morții, mă, te dă distrus mental! Hai. Ți vorim, te gătați, chiar n-am chef de tine cu ei. Lasă mă tine. Hai mă la B tare, intrați că ne bat ăștia. Vezi că ne bat, dacă mai facem o prostie așa ne bat. Haideți cu aia, nu mă vor blocați. Și intrați cu aia, că nu muriți în viața reală cu aia. Că te blochezi cel mai des. Avem Oli cu aia. Care? Și Hai, Vex. hai. Aha, Să moară mă ăsta că n-am avut de stis niciunul cu aia. Banca. Bomba în spate, e bine cu aia. După bombă. AWP și casă. A, dă-te mă, ta de joc handicapat. Ăsta-s toți pe conector cu aia. Nu pot să mă joc nimic azi. Intrați în rampa aia odată. Și intrați Hai, spre Murat, deschidere. Hai, imagine că... Intrați odată! Intră Iosif pe morții tăi! Ești un terminat, bă, Iosif, să-mi bag pula asta ta de Am intrat cu Murak, nu se zeapă cu Murak. Eu l-am Dar mai ce scos gâtul, în... mă, că eram în fața ta, Iosif? Ce-am făcut? Ai lag la creier. Mamă, mi-e rău. Ce să dai, să mă cu... Hai, Murak, stai un pic să ne băgăm împreună, A batem picat unul smoke pe... cu sters. Batem... Unde vă băgați, mă, amândoi, la B, mă? Azel. Abe, da. Mi-am băgat în... Mi-a dat unul sort pe B. Bătut. Avem bomba. Bomba-i bate. Sincer. De ce viață în sters? Bravo. A sărit. Scări AVP, vă țin. Scări AVP. Treci bomba, apărați-mă un pic. Fără greși. Bord! Bravo, utile. Bravo, mă, bravo! Sunt palat. Doia. Danger. Treia. Sunt trei. Poți să te bagi under? Da, nici nu mi-a intrat blocul meciul ăsta. Banca lău. Bravo. A murit.